Fiți atenți, toți oamenii aia care îi vedeți acolo, toți așteaptă să intre la second. Nebunie. O să mă bag și eu, dar nu nici chiar așa. Nebuni oamenii, mă. Fuck, man. Na, v-am dat locul acolo, să aveți loc. La cost. Ia priviți. Asta e un număr ofenda. Opa. Vedem. Original. Fila, nu e tare bună. Doamne, fer, hai, plecăm. Hai, da. Ce haos a fost acolo, mi-a pierdut tot cheful de căutat și mers la second, dar mă mai bag aici la unul, numai așa. Opa. Șapcă. The North Face, fii atent. Reversibilă cu două fețe. Bă, cred că e de copii. A? Se poate face mai mare. Da, mersi, mersi și ții la fel. $20 de lei. Eu zic că merită. 20 de lei? 20, da. Mulțumesc frumos. Cu drag. Vedem ce mai este pe aici. Ce fain a intrat șapca asta. N-am folosit niciodată de ala și l-am când nici nu se comercializează, am primit. Ce naicuri faine. Și de bucătărie și de cămăși. 95. Eu am la cuvete la bucătărie. Opa. Tricou. Bluza Under Armour. Sintetic. Nu prea îmi place. Dar e faină. Mere la gym. Da, deci după cum ați văzut, nu a fost cea mai bună zi a mea. Acum mă duc spre casă. Însă am apucat să intru pe internet să văd de șapca asta. Și după cum ați văzut, am dat 20 de lei pe ea.
pe internet am văzut valoarea ei undeva la 150-170 de lei nouă. Eu nu o să o dau cu atâta, că vreau să fac bani repede. Eu pot să o dau cu 60 de lei, lejer, 70 de lei și a făcut 50 de lei, uite așa. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și abonați-vă la canal, vă rog. Ne vedem curând. Vă salut pe toți!